Iar avem de împături haine. În casa asta nu pot sta o clipă liniștit. Hai, nu te mai plânge. Îți amintești când aveam doar hainele noastre de împăturit? Când eram tânăr fecior. Da, mi-amintesc, tot eu le făceam și pe alea. 2 tricouri, o pereche de blugi și cu asta basta. Ce e ăla, tricou sau șervețel? E un body, iubire. Body? Dă-ți nemurdele cu engleză pe la gură. Dar auzi, câți copii avem noi? Ultima oară când am verificat, 2. La câte haine avem aici, parcă avem o echipă de fotbal. De-abia aștept să crească mari, să-și împăturească singur hainele. Dar tu ți împăturești singur hainele. Aici nu-i vorba despre mine.